Voi mai mergeți în USU? Nu. Nu, hai că noi ne ducem în USU. Hai și vorbim la telefon. Păi ce nu plecați? Nu. Tata, de ce n-ai venit? Unde? Vino să vezi. Vezi, ușor, Octavian, ușor, nu ne zăpăci, te rog frumos, ușor. Încet. Tata, ești pregătit? Da. Una... Frațio! Da, mamă ce grea e. 3... Cade aia, că nu e fixată. 4, dă-te să nu scadă pe picior. 5, 6, 7, 8, 9... Îți faci și în curs de așa ceva? 10, da, mi-au obosit brațele. E rândul meu. Nu poți, Octavian. E grea rău. Nu poți. Hai, nu vă duce la sărituri? Adi, ia pot la ea. Hai să-ți dau costumul jos, mă, de karate. Să-l punem la loc pe umerașe, da? Să-ți mai fac o poză? Nu mai, hai, că am făcut. Uite ce se face la asta. Luiza, îi dai tu alea jos? Nu merge, stai. Hai, cumpărăm la băiat? Nu. Păi n-avem bani și pentru ăla și pentru ăla. Cumpărăm mama? Acum știi cât costă, știi de unde le iei. Ia, filmează-mă și pe mine când îl lovesc, te rog frumos. Stai puțin, ține. Lasă alea aici pe cutie. Uite aici cutia. Uite aici cutia. Filmează-mă, te rog, când îl lovesc cum să. Ia să te uităm și la mine. Haide, mi-a dat jos. Taci, dă-i Franci pantalonii jos. Mare brânză. Mare brânză de asta. Hai mă că nu mai poți, mă, după ce ești boșorog. Mama, ia uite. Filmează-mă, mama. Filmează-mă, mama. Hai, pleacă de aici, că am mai dat 2 puni. Filmează-mă. Vezi că-i dat pe masă, tare. Ți-a ieșit inima? Spune, da? Tata, ia uite. Hai, ia uite la asta. Unde a fost pantalonul? Luiza. I-am agățat de butuță. Mama. Mama, m-a luat transpirație. Mama. Mama. Ia uite cât de puternic am fost și astea sunt grele. Bă. Am scăpat-o. Nu știi cât de grea e. E foarte grea. Hai să ne descălzăm. 2 milioane jumătate în sangă ăsta nivel? 2 milioane jumătate. Păi faci eu din prelata aia la care. Hai mă să ieșim că gata, m-am săturat. Nu mai vreau. Acum, stai să încerc cum se cere. Ia. Mama. Trebuie să încerc eu. Este prea mic. Ăsta n-încerc. Dar nu știu, ia filmează-mă. Uite espadrile, Luiza. Espadrile. Uite. Poate eu ce să ne duc să Gata, și cu film.